Bună YouTube, eu sunt Dani și astăzi vă voi arăta un tutorial cum să downloadați GTA 4. Prima oară, intrați pe Google și scrieți torrents și dați pe prima, Torrents Search Engine. Și scrieți aici GTA 4 și dați pe Search GTA 4 PC Game. Dați aici, așa. Și o să vă dea aici mai multe chestii. Vă alegeți voi un fișier. Eu îl aleg pe ăsta. Vă alegeți un fișier dintre astea. Care vreți, nu contează. Eu l-am ales pe ăsta. KitKat Torrent. Și da, dacă l alegeți pe ăsta, dați download și o să vi se descarce. Nu știu cât timp. Da. Cam atât a fost, oameni buni, cu tutorialul acesta. Dacă v-a plăcut, să lăsați cât mai multe like-uri. Și da, primul meu video tutorial, mai exact, mă rog. Deci, asta a fost tot ce am avut de zis. Și ceau.